Directori de școli înlocuiți pe criterii politice în mai multe școli din țară. Așa susțin profesorii din acele unități de învățământ. Din acest motiv, sute de elevi încep anul școlar într-o atmosferă tensionată. S-a întâmplat în Voluntari, județul Ilfov, la un liceu din județul Constanța, dar și la Timișoara. Profesorii de aici au făcut grevă în prima zi de școală și au trântit poarta în nas directoarei numite de minister. În loc să intre în curtea școlii pentru sărbare, părinți, elevi și profesori au preferat să stea pe stradă alături de directorul înlăturat. Am fost demisă în urmă cu 2 luni, în timpul vacanței. Cred că e premieră națională un director de școală demis în perioada vacanței. Cine v-a demis? Inspectorul școlar general, însă Constantin Proțiuc. Pe petițiile trimise vă pot spune că sunt 81 de semnături din 85 de profesori. Am vrea să știm de ce a fost demisă. Suntem foarte determinați să nu acceptăm noul director numit pe criterii politice. Iar mulți dintre cei care au fost totuși în curtea școlii au avut grijă să boicoteze festivitatea. Încercările noului director de a se împrieteni cu elevii s-au soldat cu un eșec. Dați-mi toți câte o mână și prieteni buni vom fi. Într-o altă bună zi voi plăti cum se cuvine gândul voitor de bine. Comentarii eu nu fac. Comentarii vor face elevii, cei care vor reuși să înțeleagă planul moral, acțional, în același timp, acest plan îmbrăcat de cămașa cunoașterii. La Inspectoratul Școlar Ilfov nu am găsit vreun responsabil care să explice situația creată la școala numărul 1 din Voluntari.